vedeți, dacă tot vorbim de temeri, una dintre temerile care le mai aud de la diverse companii e că, deși multă lume pe piață, cererea atât de mare încât nivelul salarial crește din ce în ce mai mult, care e un lucru foarte bun pentru programator, nu înțelegeți greșit, dar pe de altă parte, lumea se gândește de 2 ori până, cred, momentul ăsta, până deschide o poziție nouă de angajare. Adică nu mai erau, nu știu, acum 5 ani în care, domnule, angajați, avem nevoie de oameni și apoi vedem ce facem cu ei. Acum chiar fiecare om contează și se uită și e calculat. Cum vedeți acest lucru? Vreți să vorbim despre lucruri dureroase? O să vă spun un lucru dureros. Acum 5 ani, când exista CNBS, care era compania mea, angajam toți absolvenții de informatică vorbitori de germană. Toți care reușeam să iau. Cât credeți că angajez astăzi, când finanțăm bachelor de informatică în germană, finanțăm master de informatică în germană, finanțăm cursuri post-universitar de reconversie profesională, asta în germană. Câți credeți că angajez din absolvenții ăștia? 1, 2, 3. În loc de 20, 30, 50. Oare de ce? Și de ce investim în continuare în lumea asta? Pentru că lumea s-a schimbat. Lumea s-a schimbat în sensul în care noi, ca să putem să ne menținem salariile mari pe care le plătim, mari vorba bine, că toată lumea știe ce salarii sunt și ce salarii se pot plăti. Dar toate companiile mari sau companiile performante din Cluj au început să migreze spre zona proiectelor premium. Pe zona proiectelor unde pot să încasez lunar, să zicem, în urma unui om bun și așa mai departe, 5, 6, 7, 8 de euro. Astea sunt proiecte premium. Și noi tindem cu toții să mergem în direcția respectivă. De ce? Pentru faptul că nu ne mai putem permite să scriem aplicații la comandă, să ne jucăm la pian, ca în anii 2000, ci trebuie să începem să dezvoltăm aplicații complexe. Și aplicațiile complexe, din păcate, nu se pot dezvolta cu absolvenți de facultate. Din păcate, e durere. E o mare durere. Și cred că ceea ce se întâmplă în cadrul companiei noastre se întâmplă în alte companii. Marea noastră salvare sau norocul nostru este că sunt foarte multe start-up-uri care au pornit și angajează acești oameni tineri. Și de aceea noi investim în continuare în zona asta, pentru faptul că avem nevoie de acești oameni probabil în 3, 4, 5, 7, 8 ani. Industria va crește în continuare și peste tot în lume există acel biotop, companii care preiau oameni de la universități. Noi investim, dăm înapoi și avem grijă ca acei oameni să vină în continuare. Să nu meargă să-și facă bachelor sau masterul la Berlin, la München sau la Viena. Ei vin în piață, intră și în felul ăsta reușim să creăm un sistem care recirculă resursele, recirculă energia și care crește. Ce va trebui să facem poate că mai târziu, că nu cred că dacă intră acum în zonele astea, în tema asta nu cred că e bine, eu vreau să-i las și pe colegi.